Sunt roșia scufiță, veselă fetiță și mă duc la bunina micea cu valori. Am în coșule la toate, dar nu vi le da pe toate când. Vreau mă veselesc, lumea întreagă o iubesc. M-am abătut din drumul meu și am întâlnit-mă cu cel rău. Dar vânătorul. Dar vânătorul m-a salvat și acum toată e minunat. Cred că mă cunoașteți bine, iată lupul te-am vestit, și pe el, și pe sufită, eu pe toți am iubitit. Mă vine tu, acum tu, vânătorul iscusit, dar și prieten, tu scripar, m-am mintit. Vedem? Vedem aici cum copiii adeseori fac rău că dacă ascultă de orice trecător și n-are rost măcar să fie mirat atunci când de lope este mâncat.